Dacă încercați să folosiți mai puțin energie pentru a plăti mai puțin la curent, clar nu sunteți singuri și chiar și cel mai mare experiment de fizică din lume face lucrul ăsta. Eu lucrez la CERN, care este Centrul European pentru Cercetări Nucleare, și acesta este un tunel de 27 de kilometri, aflat la 100 de metri sub pământ, în care noi studiem protoni, care sunt particule foarte mici din interiorul atomilor, care formează corpurile noastre, materia, tot ce ne înconjoară. Și modul în care îi alergăm, ca să putem să îi studiem, este prin magneți. Avem magneți superconductori care trebuie să funcționeze la temperaturi foarte, foarte joase, adică minus 270 de grade Celsius. Este un pic mai frig decât dacă ne-am duce în spațiu să facem aceste experimente. Și felul în care răcim acești magneți este prin tuburi cu apă. Apa preia căldura din magneți și o duce undeva departe, la suprafață, de obicei risipită în aer. Dar, din decembrie 2025, CERN a reușit cu succes un proiect în care această căldură din apă, în loc să fie risipită, este folosită să încălzească un mic centru comercial și rezidențial dintr-o localitate din apropiere. Deci este echivalentul a încălzi câteva mii de case. Și făcând acest lucru, am evitat să producem câteva mii de tone de dioxid de carbon, care este unul din gazele care produce efect de seră și încălzire globală. Și CERN face asta pentru că una din misiunile sale este să facă cercetarea compatibilă cu protejarea mediului înconjurător. Și un alt proiect foarte drăguț este legat de centrele noastre de calcul. Avem foarte multe date de procesat, bineînțeles pe calculatoare, pe servere, și aceste săli în care avem calculatoarele se încălzesc și consumăm energie ca să le răcim. Așa că a zis CERN, haideți să nu mai facem asta, ce ar fi să folosim căldura de la servere pentru a încălzi birourile, de exemplu acesta în care sunt eu acum. Și împreună cu prima inițiativă despre care v-am vorbit, începând cu anul 2027, acestea ar putea ajuta CERN să economisească 30 de gigawatts-oră de energie pe an. Deci ăsta este echivalentul a cât curent consumă 10.000 de români pe an. Și mi s-ar părea foarte tare ca și cei din industria IT să ia exemplu. De exemplu, Meta și Google, care bagă acum bani în servere pentru centre de date, pentru inteligență artificială, și ar fi foarte folositor să nu facem risipă în acest proces și chiar să ajutăm comunitatea din jur.